Haideți să ne închinăm Domnului în rugăciune. Părinte al veșnicilor, stăm în prezența Ta în această zi de sărbătoare, în această după-amiază, recunoscându-ți măreția Ta, recunoscându-ți domnia Ta. Amin. Tu ești Domnul, de aceea Ție-ți mulțumim. De aceea venim în fața Ta și Te rugăm să primești închinarea noastră, să primești, Doamne, inimile noastre ale fiecăruia. Te rugăm, Doamne, să Te înduri de familiile fiecăruia. Ia în mâna Ta problemele și necazurile fiecăruia. Tu, Domnul nostru, Te rugăm să ai milă de noi și să-ți arăți bunătatea și frumusețea Ta peste viețile noastre. Mulțumim pentru cuvântul vieții ce ne-l dai. Mulțumim, Doamne, că prin el vrei să ne apropii tot mai mult de Tine, să trăim frumos în lumea aceasta, să trăim ca și copii ai Tăi. De aceea, Doamne, primește închinarea noastră. Amin. Și mulțumim că Tu poți să faci lucruri mari, pentru că Tu ești Domnul. Fii glorificat în vecii vecilor. Amin. Amin. Vă invit să vă ocupați locurile și să lăudăm pe Domnul prin cântarea de la numărul 593. Te adorăm în fericire, Domn al gloriei cerești, ce cu raza-ți de iubire inimile ne încălzești. O alungă-nor și ceață de întuneric și păcat și ne luminează viața cu Duhul Sfânt curat. 593. Oh
ce cu rază de iubire inimile ne încălzești. Și în această după-amiază, în această zi de sărbătoare, când atenția noastră se îndreaptă spre Cel care a intrat triumfător pe porțile Ierusalimului, încă o dată ne-a arătat că nu doar o cetate se poate mișca și intra într-o anumită procesiune, ci inimile oamenilor pot fi mișcate. Inimile oamenilor pot fi încălzite de dragostea lui Dumnezeu. De aceea, această dragoste a lui Dumnezeu vreau ca să ne încălzească inimile fiecăruia. Da, este zi de sărbătoare, când ne bucurăm unii de alții, de familiile noastre, de cei dragi, de cei care sunt împreună cu noi, dar înainte de toate acestea ar fi fost posibile doar prin îndurarea lui Dumnezeu. De aceea, suntem la un moment de închinare și Dumnezeu să vă binecuvinteze pe fiecare, să vă dea pace, să vă dea liniște, să vă dea credință și speranță, ca astfel cântarea aceea, Osana, binecuvântat este Cel ce vine în numele Domnului, acea cântare răsunătoare să fie prezentă și pe inimile și pe gurile noastre. El să ne întărească pe toți. Amin. Amin. Continuare, fanfara va cânta o cântare, după care ascultăm copiii cu o cântare și după care o
Psalmul 118, de la versetul 14 la 29. Domnul este tăria mea și pricina laudelor mele. El m-a mântuit. Strigăte de biruință și de mântuire se înalță în corturile celor neprihăniți. Dreapta Domnului câștigă biruința, dreapta Domnului se înalță, dreapta Domnului câștigă biruința. Nu voi muri, ci voi trăi și voi povesti lucrurile Domnului. Domnul m-a pedepsit, dar nu m-am dat pradă morții. Deschidem porțile neprihănirii ca să intru și să laud pe Domnul. Iată poarta Domnului, pe ea intră cei neprihăniți. Te laud pentru că m-ai ascultat, pentru că m-ai mântuit. Piatra pe care au lepădat-o zidarii a ajuns să fie pusă în capul unghiului clădirii. Domnul a făcut lucrul acesta și este o minunăție înaintea ochilor noștri. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Doamne ajută, Doamne dă-ne izbândă. Binecuvântat să fie Cel ce vine în numele Domnului. Vă binecuvântăm din casa Domnului. Domnul este Dumnezeu și ne luminează. Legați cu funii vita pentru jertfă și aduceți-o până la coroanele altarului. Tu ești Dumnezeul meu și eu te voi lăuda. Dumnezeule, te voi preamări. Lăudați pe Domnul, căci este bun, căci în veac ține îndurarea Lui. Amin. Amin.
Ascultăm o poezie din sora Iulie de Zeu, iar după această poezie, tinerii vor cânta și ei o cântare, iar mai apoi fanfare. Ierusalim, Ierusalime, ai fost ales de Dumnezeu să intri triumfător în tine ca împărat, chiar Fiul Său. Dar a intrat Iisus călare pământul unei nădăruși, lăsând a cerului splendoare, El a intrat smerit, supus, a părăsit slava cerească, unde era Domn, împărat, și a venit să mântuiască lumea întreagă de păcat. Tu l-ai primit, Ierusalime, pe acest Iisus ca împărat, așternând creci de pinicuri în fața celui prea înalt. Ai tăi copii strigau într-una, Osana celui care vine, iar vrednic e să ia cununa, Osana jos și în mărire. Apoi l-ai răstignit pe o cruce, strigând că este vinovat, și chiar l-ai condamnat la moarte pe cel venit ca împărat. Ierusalim, Ierusalime, sânge sfânt tu ai vărsat și ai cerut să cadă asupra acest sânge nevinovat. Dar El e Domn și Domn rămâne, iar tronul Lui e în cerul sus, dar nu pe o cruce prins cu puie, ci pe un tron de împărat. Amin. Amin.
versurile acestei cântări spunea la un moment dat: slăvit fie Domnul pentru tot ceea ce ne-a dat. Și ne-a dat Domnul mai mult decât am fi meritat. Și pentru aceasta noi ne închinăm și continuăm să lăudăm pe El, pentru că ne dă și ne face mai mult decât ne-am gândit și decât am fi meritat. Continuăm închinarea noastră, ascultăm o cântare prin surori, după care sora Ignuța o poezie, sora Felicia Ignuța, iar mai apoi corul.
săvuia prin gloate, ca furtuna, un clopot de speranțe înviate. Nici când n-ai fost primit cu atâta soare, cu atâtea flori ce-și împleteau parfumul, nici când atâtea fețe zâmbitoare nu s-au smerit, căzându-ți la picioare, cu hainele să-ți aștearnă drumul. Se desprăcau în cinstea ta finicii, punându-ți la picioare neprihana strivită în clorofila rămuricii, și gloatele strigau cu ucenicii: Osana împăratului, Osana! Așa găsești, Iisuse drag, cu cale să intri în inimi, ca și în cetate, întâmpinat cu imnuri, osanale, călcând pe ale smereniei petale și înviind speranțele uitate. A fost o zi când am trăit sublimul, o zi ce stăruie și tot în prag e, când eu, neînsemnatul, anonimul, te întâmpinam ca și Ierusalimul, când te îndreptai spre el dinspre Betfage. Dar în cetate ai cunoscut trădarea, triumful tău s-a transformat în dramă, când fila întoarsă a însemnat schimbarea și plin de ură cereau condamnarea cei ce te-au aclamat, gloata infamă. Eu însă vreau, Iisuse cu ardoare, ca și în cetatea mea interioară, să fiu mereu ca la întâmpinare, ca prin vorbire, faptă sau umblare, să nu te răstignesc a doua oară. Amin.
fi toți mereu cu Iisus? Oare suntem pregătiți să fim cu El și acolo sus în slavă? Suntem oare conștienți că fără domnia Lui peste inimile noastre încă pe acest pământ nu vom avea nicio șansă să fim o veșnicie cu El? De aceea, momentele acestea nu sunt altceva decât momente în care putem să stăm în apropiere de Domnul și în ascultare de El. Continuăm să cântăm spre slava Celuia care ne-a iubit și vom cânta cântarea de la numărul 80, cântarea care ne va îndruma să vedem dragostea Domnului Iisus. Haideți să ne ridicăm, strângem și colecta cu această ocazie din această după-amiază, iar apoi ne vom apropia de Sfântul Cuvânt. Cântați pe Iisus cu iubire, căci El pentru noi a murit, lăudați-L și dați-i mărire, căci El pentru noi s-a jertfit. într-un moment al osanalelor, într-un moment al bucuriei și a slavei îndreptate spre Iisus Hristos, intrând pe porțile Ierusalimului, fiind o sărbătoare pentru noi astăzi, totuși și lacrimile își au locul și rolul lor. De aceea privim la textul care ne-l prezintă Evanghelistul Luca în cel de-al 19-lea capitol, începând de la versetul 41 până la 44, un moment în care, când alții se bucură, însuși Mântuitorul plânge pentru cetate. Vom citi textul acesta, după care ne vom ruga, cerând ajutor Domnului peste inimile noastre. În rugăciune cu voce tare,
familia Mateuț ne va conduce, fratele Dani cu sora Adriana. Luca 19, versetul 41, ne spune așa. Când s-a apropiat de cetate și a văzut-o, Iisus a plâns pentru ea și a zis, dacă ai fi cunoscut și tu, măcar în această zi, lucrurile pe care puteau să-ți dea pacea, dar acum ele sunt ascunse de ochii tăi. Vor veni peste tine zile când vrăjmașii tăi te vor înconjura cu șanțuri, te vor împresura și te vor strânge din toate părțile, te vor face una cu pământul, pe tine și pe copiii tăi din mijlocul tău și nu vor lăsa în tine piatră pe piatră, pentru că n-ai cunoscut vremea când ai fost cercetată. Amin. Amin. Să ne rugăm Domnului. Mulțumesc, Doamne, Tatăl Bun și Sfânt din Ceruri, și pentru aceste momente de după masă, Doamne, care putem să fim în casa Ta la închinare. Doamne, vreau să lași binecuvântarea Ta peste cuvântul care a fost citit. Te rugăm, Doamne. Îmbraci cu putere, Doamne, pe fratele care va vesti cuvântul Ta. Amin. Să vestească cuvântul Ta din partea Ta. Să ne pregătești inimile, Doamne. Te rugăm, Doamne. Deschidem inima, Doamne, să primim cuvântul Tău, Doamne. Amin. Să putem să trăim în fiecare zi după cuvântul Tău. Te rugăm, Doamne. Amin. Amin. Mulțumim, Doamne. Da. Amin. Amin. Vă invit să reocupați locurile și ne apropiem de ascultarea Sfântului. Am fost într-una din zile într-o biserică a Domnului și era un tânăr care ești în față și cu așa entuziasm a avut o mărturie și a spus câteva cuvinte, tânăr sub 20 de ani și m-am entuziasmat și eu de entuziasmul lui și l-am încurajat după încheierea serviciului să persevereze în căile Domnului, spunându-i că e foarte important ca din prima tinerețe să-ți dai viața Domnului și să pui o direcție bună vieții tale. Da, te poți pocăi și la 40 de ani și la 60, dar sunt lucruri care, dacă te întorci la Domnul la vârsta aia, nu le poți îndrepta. I-am zis, dacă te întorci la Domnul la cât ai tu, era undeva la 16-17 ani, acum poți să pui o bază bună. Și a fost totul de acord cu mine și l-am întrebat că știi limba engleză. Și a zis că da, știu foarte bine. Data viitoare când mai vin în biserica asta, îți aduc un braț de cărți în engleză, ți le fac cadou. Face că cu mine nu trebuie niciuna. Am rămas șocat. Și n-am mai putut să scot o vorbă. Și atunci vine mama sa și îmi dă o explicație. Face el tot ce învață cu Google. El nu citește cărți. Și atunci mi-am dat seama că e o schimbare de paradigmă culturală care eu n-am experimentat-o, și anume când intrăm într-o cultură a digitalului, a imaginii, a ecranului și am fost cumva surprins de rapiditatea cu care lumea în care trăim se schimbă. Dar concluzia care aș vrea să am din această întâmplare nostimă este că fie că învățăm Biblia în format electronic și citim Biblia de pe telefon, de pe laptop, de pe tabletă, fie că folosim hârtia, Biblia scrisă, tipărită, e important să iubim Cuvântul lui Dumnezeu și să luăm aminte la El. Pentru că, frați și surori, orice contrazice Cuvântul lui Dumnezeu, orică vine cu pretinse dovezi științifice, orică vine cu pretinse dovezi de natură sau de alta, orice contrazice Biblia, eu plec de la prezumția că e fals. Pentru că Cuvântul lui Dumnezeu e singurul infailibil și oricine își înduiește viața după acest cuvânt va fi un om de succes. Oricine se împotrivește acestui cuvânt, viața lui va deveni o ruină, fără excepție. Mesajul din seara aceasta, și în general după masă, pentru că știu că oamenii sunt obosiți, încerc să nu fiu lung, aia înseamnă să nu trec cu mult peste jumătate de oră sau maxim jumătate de oră.
Mesajul din seara aceasta este clipa cercetării pentru tine este în seara aceasta. Și poate e ultima clipă a cercetării în seara aceasta pentru tine. De-aia te rog să iei foarte în serios mesajul din seara aceasta. Noi trăim am început după în 2000 încoace, am intrat într-o perioadă a abundenței. Și când am plecat din țară, majoritatea frigiderelor oamenilor obișnuiți, care trăiau dintr-un salar, erau așa ca să răcească aerul. Cam 10% aveau ceva în ele. În rest erau cam tot goale. Numai Crăciun se umplea frigiderul sus până jos. Astăzi, eu mă duc la nimeni în casă să verific frigiderul. Dar sunt convins că astăzi, în orice frigider, indiferent ce servicii ai și cât câștigi, mai că n-ai unde să arunci un ac. Și începi să constați că tu, ca să faci loc la lucruri noi în frigider, te uiți ce lucruri ai acolo care sunt expirate. Pentru că ai dat banii pe ele și ai uitat de ele. Când eram tânăr, dacă îmi luam un borcan de Nutella, nu uitam că n-ajungea să expire, că zi și noapte numai la el mă gândeam. Dar acum am avut că am cumpărat la baxă mai multe borcane și le-am pus în șpais. Și când m-a trimis o dată Carmen după un borcan, când mă uit pe el, expirat de 3 luni. Ce înseamnă asta? Că trăim într-o perioadă de bunăstării. Care e ispita bunăstării? Ne avertizează în Deuteronom. Atunci când îți va merge bine și vei avea de toate, zice cuvântul acolo profetic, te vei îndepărta de mine și zice cuvântul, te vei lepăda de mine. E posibil să trăiești în bunăstare și să cauți pe Domnul? Este. Dar pentru cei mai mulți bunăstarea înseamnă împietrire și îndepărtare de Dumnezeu. Caută tu să faci excepție de la regula aceasta că se poate. Că zice cuvântul în Apocalipsa, cine-i rău va face și mai rău și care e sfânt să se sfințească și mai tare. Și dacă ai pornit pe calea sfințirii, te invit în seara aceasta să te sfințești și mai departe. Aș vrea să ne uităm în seara aceasta la avertismentul Domnului Isus. Și avertismentul Domnului Isus de flori, care a fost atunci, este astăzi de flori relevant pentru noi. Pentru că ce a făcut Domnul Isus când a intrat în Ierusalim? Unul din lucrurile care le-a spus, a vorbit Ierusalimului. Și a plâns pentru Ierusalim. Și a spus că pentru ei este versetul 41, când s-a apropiat de cetate și a văzut-o Iisus, a plâns pentru ea. Când s-a uitat la cetate, Iisus a văzut-o într-o stare de plâns. Acea cetate de care ucenicii erau impresionați. Pentru că așa era de frumos Ierusalimul, așa ziduri avea de cetate, așa frumos era templul, încât era o mândrie. Era o frumusețe. Arhitectura, civilizația. Și odată ucenicii, impresionați de cultura și de civilizația Ierusalimului, încearcă să stimuleze pe Domnul și să scoată și el o exclamație. Zice, învățătorile, uite-te ce ziduri! Uite ce clădiri cu 50 de etaje, uite ce bănci s-au ridicat! Uite ce sedii de multinaționale sunt în Ierusalim! Uite ce nivel de viață am ajuns să trăim! Domnul Iisus nu e impresionat de ce e în afară. Pentru că le spune adevărat, vă spun, tot ce vedeți voi, sedii de multinaționale, sedii de bănci, sedii de nu știu ce, adevărat vă spun că nu va rămâne aici piatră pe piatră care să nu fie dărâmată. Pentru că locuitorii cetății acesteia au o problemă morală. S-au îndepărtat de Dumnezeu. Și toată civilizația lor, și toată cultura lor, și toate clădirile impozante care le-au ridicat sunt mărturie împotriva lor. Și va fi lucrurile care le vor fi dărâmate. Cine merge în Toronto sau în alt oraș mare din America de Nord, e foarte impresionant. E foarte impresionat de downtown. Un downtown extraordinar de măreț.
o zonă în care ai nu știu câte benzi care se intersectează și poduri suspendate și iară suspendate unele peste altele și șiri de clădiri zgârie nori care nu se mai termină. Dar în același oraș există și strada Church Street, strada pe care se organizează parade de homosexuali, strada pe care duminică seara ies homosexuali. Și m-a dus cineva acolo și m-am plimbat pe strada aceea din mașină. Și am avut impresia că am ajuns în iad. Am avut impresia că oamenii au decăzut din chipul lor omenesc în felul în care sunt îmbrăcați și în felul în care arată. Pentru că o civilizație poate să fie glorioasă pe din afară și stricată pe dinăuntru. Și stricăciunea aceasta merge peste tot. De aceea Domnul Iisus, când s-a apropiat de Washingtonul acelor zile, de Toronto acelor zile, de Londra acelor zile, care era Ierusalimul pentru ei, azi nu fiți impresionați de ce vedeți aici de ziduri. Pentru că Dumnezeu va nimici totul piatră cu piatră. De ce? Pentru că n-au cunoscut ziua când au fost cercetați. Vreau să spun după masa aceasta că Domnul Iisus te cercetează și mai vreau să amintesc din textul acesta un lucru. Anume, nu te poți pocăi când vrei. Dacă respingi Harul lui Dumnezeu, dacă respingi chemarea la pocăință o dată, 2 ori, de 3 ori, poți să intri într-o fază de împietrire. Și numai omul care nu cunoaște pe Domnul poate intra în împietrire, poate intra și pocăitul. Era un frate păstor din Arizona, am uitat cum l-a chemat, unul dintre cei mai buni evangeliști care i-au văzut România, a murit de vreo 2 ani. Am uitat cum l-a chemat. Sârbu. Fratele Sârbu. Am avut harul să-l cunosc, l-am invitat la mine la biserică și a predicat. Așa har eu n-am mai văzut de mult cum ieșea din omul acesta. Dar el, cu orice credincios când se întâlnea, avea o întrebare. Frate, te-ai mai pocăit? Nici nu te știa. Nici nu-ți cunoștea viața. Nici nu-l interesa cât ești tu de în regulă cu viața de credință. Nici nu-l interesa cât de mult te-ai despărțit de orice păcat. El știa un singur lucru, că totdeauna e loc de mai multă pocăință în viața fiecăruia. De aceea salutul lui când se întâlnea careva a fratelui Sârbu era: te-ai mai pocăit? Și asta era întrebarea care ți-o punea să uita la tine în ochi. Te-ai mai pocăit, frate? Chiar dacă el te vedea prima dată în viața lui. Dar o punea în așa fel, fără aroganță, fără un aer acru, cu atâta dulceață, cu o privire așa de dulce și senină, spunea încât n-aveai cum să te superi pe el. De aceea noi, ca și pocăiți, trebuie să ne mai pocăim și în seara aceasta Duhul lui Dumnezeu să ne cerceteze încă o dată. Amin. Frați și surori, plânsul Domnului a fost un plâns care prorocii Domnului l-au avut din vechime când vedeau că vine rău peste poporul lui Dumnezeu. 2 Împărați 18:11-12. Omul lui Dumnezeu și-a preionit privirea asupra lui Hazael și s-a uitat țintă la el multă vreme, apoi a plâns. Hazael a zis: pentru ce plânge Domnul meu? Elisei a răspuns: pentru că știu răul care îl vei face copiilor lui Israel. Vei pune foc cetăților întărite, vei ucide cu sabia pe tinerilor și vei zdrobi pe pruncilor. Se întâlnește omul lui Dumnezeu cu împăratul Siriei Hazael. Și putea să laude: împărate, nu-i nimeni ca tine. Împărate, ești într-o poziție deosebită. Împărate, ești un om cu autoritate și avea multe lucruri, Hazael, de care se poate fi lăudat, că e prosper, că e bogat, că ești politician, că e rege, că tot ce vrei. Și când se uită omul lui Dumnezeu, Elisei, la el, îl vede ca fiind de plâns, nu de lăudat. De ce? Pentru că mintea lui era organizate rele. În mintea unui om care organizează rele, oricât pare de succes, oricât pare de progresist, oricât pare de pus sus, în ochii lui Dumnezeu este de plâns. Se uită Elisei la împăratul Hazael și îl vede de plâns. Ieremia 13:17. Iar dacă nu vreți să ascultați, voi plânge în ascuns pentru mândria voastră. Mi se vor topi ochii de lacrimi, pentru că turma Domnului va fi dusă în robie. A fi dus în robie nu înseamnă neapărat astăzi să vină, nu știu cine, rușii și să te lege să te ducă în Siberia. Tu poți să stai foarte bine în Arad și eu pot să stau foarte bine în Arad sau în Siria și să fiu dus în robie. Că cine nu este în ascultare de Domnul devine un rob a diavolului. Și prorocul zice: plâng pentru voi. Pentru că pentru mândria voastră, pentru nepocăința voastră, pentru că turma Domnului va fi dusă în robie.
Nu e nimic mai cumplit decât să fii rob al păcatului. Știți ce experimentează un rob al păcatului? Orică e milionar la New York, orică e cerșetor în fața mall-ului din Arad, experimentează o profundă nefericire. Pentru că păcatul și robia diavolului îl face pe om nefericit. De ce oameni de renume, oameni care fac anunțuri și cap de afiș în ziare, ajung pe droguri? Oameni care au tot ce le trebuie, oameni care nu le lipsește nimic material pentru că sunt profund nefericiți din cauza robiei păcatului. Omul nu poate cunoaște viața adevărată, nu poate trăi cu adevărat, să se bucure de soare, să se bucure de toamnă, de vară, să se bucure și de o săptămână nenorocită, cum a fost săptămâna trecută. Noi trebuie să ne bucurăm de toate. Dacă nu suntem robi ai păcatului, intră bucuria în viața noastră. Pentru că a fi un rob al Domnului, ascultător de Domnul, înseamnă fericire. Frați și surori, e o vreme a cercetării. Zice în 42 din textul nostru: dacă ai fi cunoscut tu măcar în această zi lucrurile care puteau să-ți dea pacea. Ce anume lucruri trebuie să-L cunoști ca să-ți dea pacea? În primul rând trebuie să-L cunoști pe Iisus. Dacă n-ai început o relație personală cu Iisus, dacă nu ți-ai predat viața în mâna lui Iisus, dacă nu ai spus Domnului Iisus în moment în viața ta: Doamne Iisuse, iartă păcatele mele, schimbă viața mea, dă-mi un nou început, dă-mi biruință împotriva oricărui păcat, dacă n-ai avut acest început, n-ai cum să ai pace. Deci Scriptura, în termen general, pentru întreaga omenie: cei răi, prin prorocul Isaia, cei răi sunt ca marea înfuriată. Și mai repetă prorocul explicațiile la aceste cuvinte: cei răi n-au pace. Cine e cel rău? Oricine nu este în păcat cu Domnul este un rău. Pentru că Domnul Iisus zice despre omenire așa: căci voi care sunteți răi știți să dați daruri bune copiilor voștri. Și în altă împrejurare, când îl numește bun învățător, ce zice Domnul Iisus? Unul singur este bun, și anume Dumnezeu. Și repet din nou, Scriptura zice: cei răi n-au pace. Vrei să ai pace? Cel mai important lucru din viața ta e să ai pace. Niciodată nu te va face fericit, nu te va împlini mobila nouă, nu te va împlini casa nouă, nu te va împlini costumul nou care ți l-ai cumpărat, nu te va împlini mașina nouă. Pentru că poți să ai toate aceste lucruri și să n-ai pace în inima ta. Ceea ce îți dă pace în inima ta e conștiința că păcatele tale sunt iertate și ai părăsit orice păcat. Pentru că un creștin care un singur păcat tolerează în viața lui conștient, îl alimentează și îl trăiește, este la fel de nefericit, ba chiar de mai nefericit decât cel care nu l-a cunoscut pe Domnul. Credeți că dacă Iuda fura și nu îl cunoștea pe Domnul Iisus, mergea să spânzure din cauza aia că au furat și că au făcut ticăloșii? Sunt convins că nu. Dar a fost conștiința răscolită și când e conștiința răscolită și l-ai cunoscut pe Domnul într-o oarecare măsură, simți apăsarea păcatului mult mai profund. Frați și surori, astăzi este ziua de floriri. Astăzi este ziua în care Domnul Iisus a plâns pentru Ierusalim. N-a plâns pentru lumea păgână, pentru romani, pentru greci, pentru alte nații. Deși și ele erau în planul de mântuire. A plâns pentru cei care trebuiau să fie mărturie și nu au fost. Și Domnul te cheamă în seara aceasta să-ți refaci relația cu El. Pentru că viața ta depinde de aceasta. 42, versetul 42. Dacă ai fi cunoscut tu măcar în această zi lucrurile. De ce? Pentru că Dumnezeu nu are răbdare la infinit. Răbdarea lui Dumnezeu este o variabilă foarte mare, niciodată nu știm. O dată stă de vorbă în Geneza 5 cu 13 Domnul cu Avram. Și Avram are o nedumerire. De ce trebuie să stea sămânța lui 400 de ani roabă în Egipt să sufere? Geneza 15 cu 13. Domnul a zis lui Avram: să știi hotărât că sămânța ta va fi străină într-o țară care nu va fi a ei. Acolo va fi robită și o vor apăsa timp de 400 de ani. Și familia Avram rămâne în șoc, zice: Doamne, dar nu înțeleg. Adică cineva sufere nu 10 ani, nu 40 de ani, ci 400 de ani. Atunci Domnul ne explică. Versetul 16. În a patrulea neam, adică 100 de ani pentru fiecare neam, socotește Biblia, ea se va întoarce aici și aici e cheia. Căci nelegiuirea amoriților nu și-a atins încă vârful. Vedeți cât de mult i-a iubit Dumnezeu pe amoriți, pe cananiți, pe păgâni?
accepta să-i țină poporului în Egipt în robie 400 de ani, să le mai dea încă o șansă, încă o șansă, încă o șansă de pocăință la cananiți. Și nu s-a pocăit. Vedeți cât de mult Dumnezeu iubește, vedeți sunt de lungă răbdare ale Dumnezeu cu noi. Timpul potrivit pentru niniveni n-a mai fost 400 de ani, ci 40 de zile, Iona 3:4. Iona a început să pătrundă în oraș cale de o zi, strigând încă 40 de zile și Ninive va fi nimicită. Cu unii Domnul are răbdare 400 de ani, cu alții 40 de zile. Câtă răbdare are Domnul cu mine și cu tine, nu știu. Auzi dintr-o dată o veste. Cu tare a trecut pentru un accident tragic. Și a trecut în veșnicie. Oare cum a trecut în veșnicie? A trecut în păcat cu Domnul? A trecut neîmpăcat cu Domnul? Dar nu știm asta. Dar știm un singur lucru, că n-a trecut când s-a aștepta. Tu nu știi lungimea vieții tale. Să măi, pocăința e foarte periculos. Fie că ești creștin, care nu ți-ai predat viața de plin Domnului, fie că încă n-ai început această călătorie, pentru că nu știi când Dumnezeu îi va pune capăt zilelor tale. A nu fi pregătit înseamnă a fi în pierzare, nu abuza de răbdarea lui Dumnezeu. Nu fi unul care crede că nimic nu se va schimba. Țefania 1:12. În vremea aceea vă scormoni Ierusalimul cu felinare și voi pedepsi pe toți oamenii care se bizuiesc pe drojdile lor, care zic în inima lor, nu, Domnul nu ne va face nici bine, nici rău. Unii gândeau, lasă predice, că doar asta se face de 10 de ani, de 100 de ani. Dar o fi nimic, acum n-a fost. Frați și surori, numai un pic, întoarceți-vă în urmă. Cine s-a gândit? În 2000, la începutul anului 2020, că o să trăiască într-un stat polițienesc, timp de un an de zile mai abitir decât în Coreea de Nord. O să trăiască, să vadă un regim draconic, polițienesc, în pandemie, mai dur decât în Coreea de Nord, în vremuri normale. Și s-a întâmplat. Zic unii, Domnul nu face nici bine, nici rău. Ai crezut că o să ajungi să fii încuiat în casă, să umble poliția pe stradă, să intre poliția în adunare cu cascheta pe cap, să plimbe printre rânduri, să uite cine are măști și cine n-are? Am văzut disgrația asta în România. În unele biserici din Canada au fost scoși afară când au încercat asta. Frați și surori, ne-am gândit noi că putem noi să fim în 2023 la un pas de război nuclear? Nu. De aceea nu vă gândiți cum gândeau ăia din Țefania, Domnul nu va face nici bine, nici rău. Că nu știi ce aduce ziua de mâine. Eu nu vreau să sperii pe nimeni, nu predicator apocaliptic. Eu cred că Domnul va avea îndurare de noi și ne va scoate din toate astea. Ce învățăm din lucrurile astea? Dacă ne-a scăpat Domnul de pandemie și de regimul draconic, dacă ne scapă Domnul de un război nuclear, la ce folosim timpul acesta și viața care ne-a dat Domnul liniștită? O folosim spre slava Lui sau să păcătuim mai departe, să ne vedem de viața noastră, de afacerile noastre, de stilul nostru de a trăi? Timpul sfârșitului nu poate fi departe. Când Dumnezeu a judecat Sodoma și Gomora, a fost ceva ce a atins vârful nelegirii acelei zone, acelor orașe, și anume păcatul sodomiei. În momentul în care păcatul sodomiei în acea zonă a devenit un act public, un act acceptat cultural, legislativ și de morală, în momentul acela Dumnezeu a zis, până aici am răbdat. Noi trăim un asemenea moment istoric, în care păcatul sodomiei devine norma acceptată. Am văzut biserici, n-am făcut poze, am văzut biserici în oraș unde am stat în Windsor și care au afișat steagul sodomiților. Și știți, după ce bisericile au început să capituleze, cum au început să capituleze și instituțiile statului? După aia știți unde au apărut steaguri de sodomiți? Pe școlile publice din Windsor. N-au steagul național a Canadei. Dar în locul unde se ridica înainte steagul național a Canadei, e ridicat steagul sodomiei. De ce? Pentru că biserica a capitulat de la responsabilitatea ei de a fi lumină și adevăr. Frați și surori,
Domnul a plâns pentru Ierusalim. Domnul nu va lăsa lucrurile așa cum sunt. De aceea, ne cheamă Domnul în seara aceasta, ne cheamă la pocăință. Ne cheamă să ne apropiem de El. Și e un avertisment în versetul 42. Nu te poți pocăi când vrei. Unii gândesc, las că mă pocăiesc la bătrânețe. Lasă acum, vreau să mă distrez și mă voi pocăi și eu mai târziu și voi avea și din lumea asta distracțiile și din lumea cealaltă iertarea și fericirea. Nu se poate așa ceva. Pentru că s-ar putea să nu mai poți pocăi. Versetul 42. Și a zis, dacă ai fi cunoscut tu măcar în această zi lucrurile care puteau să-ți dea pacea, dar acum ele sunt ascunse de ochii tăi. Și anume, nu te mai poți pocăi. Ești lovit cu orbire. Vă aduceți aminte cei care căutau, sodomiții care căutau casa lui Lot să intre înăuntru? Zice Scriptura că ce a făcut Domnul cu ei? I-a lovit cu orbire. Cultura în care trăim e o cultură lovită cu orbire. Pentru că oricine o ia pe căile păcatului e lovit cu orbire. Dacă nu te poți pocăi când vrei, dacă nu te întorci la Domnul, s-ar putea să intri în proces de împetrire. Geneza 6:3, o notă de subsol în Bibliile noastre. Și citesc cu nota aia de subsol. Atunci Domnul a zis, Duhul meu nu se va lupta veșnic cu omul. Că omul nu-i decât carnea păcătoasă. Și anume, Duhul lui Dumnezeu se luptă cu viața unui om. Duhul lui Dumnezeu te cetează, dar de 2 ori, de 5 ori, nu știu de câte ori, cu fiecare. Și totdeauna respingi chemarea lui Dumnezeu, totdeauna respingi voia lui Dumnezeu. Dar într-o zi Dumnezeu nu te va mai cerceta. Isaia 55:6, căutați pe Domnul când vreți voi, nu. Zice așa, căutați pe Domnul câtă vreme se poate găsi. Chemați-L câtă vreme este aproape. Frați și surori, Ieremia 4:6-17, fac risipă de versete, dacă se poate zice așa în seara aceasta. Strigă acolo, Faraon, împăratul Egiptului, nu este decât un pustiu, căci a lăsat să treacă clipa potrivită. Nu lăsa să treacă clipa potrivită din viața ta. Caută fața Domnului în această seară. Și plânsul Domnului de ziua florilor pentru cetate. Să nu fie plânsul Domnului pentru mine și pentru tine. Ia o hotărâre în seara aceasta să te apropii de Domnul. Să iei clipa cercetării. Să o accepti. Și să te apropii de El. Frați și surori, aș vrea să mă apropii încet de încheiere. Și să amintesc cuvintele lui Ieremia din capitolul 25 cu versetul 3. Sunt 23 de ani de când mi-a vorbit cuvântul Domnului și v-am vorbit. V-am vorbit de dimineață și n-ați ascultat. Ieremia a fost ultimul proroc care l-a pus Domnul înainte de a distruge total Ierusalimul și de a-i duce în robie în Babilon. Și Dumnezeu i-a dat o slujbă imposibilă la Ieremia. O slujbă care nu și-a dorit-o. O slujbă care nu i-a plăcut. Pentru că zice, Doamne, n-am vrut să iau lucrarea aceasta, m-am împotrivit. Am fost împotrivă să iau lucrarea aceasta, dar a fost ca un foc în oasele mele și n-am putut să refuz. Și a primit responsabilitatea de a fi predicator la un popor care e hotărât de la A la Z pe toate căile să ne asculte. Cel mai greu este să fii predicată într-o generație care e hotărâtă să se îndepărteze de Domnul și predici la urechi surde, în care ascultarea slujbei a devenit un obiect cultural, o chestie de obicei, de sărbătoare, o ocazie de a asculta muzică, o ocazie de a fi împreună. Vremea în care biserica devine un club cultural, unde se cântă, unde se văd oamenii cu alții, unde se socializează. Dar bisericile nu sunt nici pentru socializare, nici pentru cântare, nici pentru nimic altceva. Bisericile sunt pentru a ne lăsa cercetați de Domnul. Amin.
Și dacă noi venim la casa Domnului 23 de ani, cum au venit cei din vremea lui Ieremia, și viața noastră nu se schimbă cu nimic, ce obiceiuri rele am avut în urmă cu 23 de ani le avem și astăzi. N-am avansat spiritual deloc. N-am mai biruit niciun păcat de 23 de ani. Ce păcate ne biruiau atunci, ne biruie și astăzi. Suntem într-o stare de plâns. De aceea prorocul Ieremia zice, sunt în 25 cu 3, repet din nou, fragment din verset, sunt 23 de ani de când ne-a vorbit cuvântul Domnului, v-am vorbit, de dimineață și n-ați ascultat. Frați și surori, care e atitudinea noastră? De câți ani ascultăm cuvântul lui Dumnezeu fără să ne schimbăm? De câți ani venim la biserică și viața noastră e aproximativ aceeași care a fost înainte? Biserica e unul din locurile unde viața noastră trebuie să intre în schimbare. Pentru că altfel vine judecata lui Dumnezeu peste noi. Galateni 6 cu 7. Nu vă înșelați, Dumnezeu nu se lasă batjocorit. Ce seamănă omul, aceea va săcera. Ce seamănă în viața ta? Ce seamănă de luni până sâmbătă? Trăiești în fire? Ce anume te controlează? Ce anume te mână? Ce mărturie ai în sat? Ce mărturie ai în biserică? Ce mărturie ai unde trăiești? Unde lucrezi? 23 de ani ne-a vorbit cuvântul Domnului, v-am vorbit de dimineață și n-ați ascultat. Frați și surori, viața fiecare dintre noi este o viață foarte scurtă. Asta nu înțelegi când ești copil. Când eram copil, mă gândeam că până îi fi bătrân, îi trece cel puțin 1000 de ani. Cam așa era în capul meu. Dar acum, când mă uit în urmă, mi se pare că a fost ieri copilăria. Și viața e așa de scurtă. Și ca să nu trăim cu regrete, să stăm aproape de Domnul și să împlinim cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că vreau să vă garantez, singura viață trăită fără regrete e viața în care ne-am dedicat viața lui Dumnezeu. Poți să ajungi de mare succes în domeniul economic, să faci bani foarte mulți. Poți să ajungi foarte sus în educație, să termini doctorat și să ajungi profesor universitar. Poți să ajungi politician de rang înalt. Dacă viața ta nu-i după cuvântul lui Dumnezeu, e o viață ratată, o viață care o vei regreta, o viață de care îți va părea rău când va veni moartea. Pentru că orice viață care nu e trăită în ascultare de cuvânt e o viață risipită. De aceea, după masa aceasta, Domnul Iisus, când plânge pentru Ierusalim, după masa aceasta, Domnul Iisus plânge pentru mine și pentru tine. Și iată ce zice în Apocalipsa 3 cu 20. Iată, eu stau la ușă și bat. Singura ușă care El nu o deschide e ușa de la cetatea și de la casa inimii tale. El care are putere și cheie chiar și de la locuința morților. Și acolo are cheie potrivită. Dar n-are cheie și nu vrea să folosească, nu că n-are, nu vrea să folosească cheia de la ușa inimii tale, de la cetatea inimii tale. Acolo tu trebuie să deschizi. Pentru că Domnul Iisus niciodată nu intră cu forța în viața nimănui. Niciodată nu schimbă viața nimănui cu forța. Ce bate la ușă și respectă decizia ta dacă îl primești sau nu. Domnul Iisus a plâns pentru Ierusalim și plânge în seara aceasta dacă tu când bate ușor la ușa inimii tale, a cetatea inimii tale, nu îi vei deschide. Vrei să trăiești o viață adevărată? Vrei ca aceste florii să însemne cu adevărat bucurie pentru tine? Floriile este o sărbătoare, trebuie să fie o sărbătoare a bucuriei. Aceastul în care ne aliniem și noi celor ucenicilor care îl întâmpinau cu frunze de palmier pe Mântuitorul și strigau Osana. Vrei să fie sărbătoarea aceasta a florilor cu adevărat bucurie pentru tine? E șansa ta în masa aceasta. Dacă simți că Domnul te cercetează, dacă simți că cuvântul Domnului
noastre, dacă simți că cuvântul Domnului arată cu degetul ceva în viața aceea ce mai trebuie părăsit, păcat pe care nu te-a lăsat, vine cu el înaintea Domnului în seara aceasta și îți garantez că vei cunoaște fericirea. Pentru că nu există viață de fericire în afară de trăirea în cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeul aceasta ne-a creat. Și acum chiar închei, dacă aveți o mașină și cartea tehnică, constructorul vă spune că merge cu motorină, că merge cu un ulei de anumit fel, încearcă să bagi altceva în ea. În timpul lui Ceaușescu băgam în Dacii unii dintre noi gazolină. Era împotriva naturii mașinii pentru care a fost făcută, dar funcționa. Și uite, vedeai că unul că merge cu gazolină, ca și tine cu benzină. Ce diferență între mine și el? Că uite, că amândouă merg. Asta se vedea în timp. Cel cu gazolină se distrugea motorul în scurt timp. Pentru că nu era proprie, nu era corectă după cum constructorul a arătat. Dumnezeu ne-a dat cartea, Biblia, ca să fie cartea de funcționare a ființei umane. Și acolo scrie cum funcționează ființa umană normal. Funcționează în ascultare de Domnul și pe baza cuvântului lui Dumnezeu. Ascultarea de cuvânt e carburantul, e ceea ce avem nevoie ca să funcționăm ca oameni, așa cum ne vrea Dumnezeu, și anume bucuroși, mulțumiți, și bucuria aceasta să se vadă pe fețele noastre, frați și surori. Adunările cu fețe triste, morocănoase, nu sunt o mărturie bună pentru Domnul. De aceea, Domnul ne spune, ascultând de cuvânt, bucurați-vă și iarăși bucurați-vă în ascultare de cuvânt. Amin. Amin. E un contrast extrem de puternic între bucurie și lacrimi. Să plângi, nu poți la comandă, că doar nu ești actor sau ai folosit ceapă. Doar ăștia pot la comandă să plângă. Dar mă întreb, ce sentiment puternic trebuie să fie în tine încât să stoci măcar o lacrimă? Dacă nu, ești imun. Mă, nu putea să-l facă un coleg pe stradă de la mine când eram mai mic să plângă, oricât dădeau alți vecini și îl băteau pe bietul vecin, nu plângea. Nu plângea, tare era. Mă gândeam, mă, ce tărie are vecinul meu. Și ne uneam. Și eram răi. Că nu plângea omul. Și ajung să văd în viață că oamenii nu mai plâng. De ce oare? Wow, plângem când trecem printr-un necaz, ne moare cineva, când e o greutate. Domnul Iisus ne spune doar de două ori a plâns. Când a murit un prieten drag, Lazar, și când și-a personificat cetatea Ierusalim, textul nostru, a plâns. Dar a plâns ca să mă învețe pe mine că în veșnicii, știți cântarea, lacrimi în ceruri nu-s, lacrimi în ceruri nu-s. Doar aici sunt lacrimi. Dar aici, tot Mântuitorul ne-a spus, nu mă plângeți pe mine că sunt dat la jertfă și vine săptămâna mare și neagră și avem sărbători și avem de toate acasă, dar e o săptămână mare și neagră. Nu mă plângeți pe mine. Plângeți-vă, ce a spus cuvântul, pe voi și copiii voștri. Te-ai plâns pe tine și pentru copiii tăi, dar nu pentru că s-au lovit, ori luat notă mică, s-au plecat un examen. Să plângi când i-ai văzut că au luat o razna? Ai plâns pentru ei. Sau ai fost așa de tare încât nici o lacrimă n-ai vărsat, dar inima ți-a fost frântă. Și a plâns Domnul. Și a plâns ca să nu mă mai lase în veșnicie, dar să mă învețe să-mi plâng păcatul și să stau în fața Lui cu inima zdrobită. Și cu inima zdrobită, doar atunci se va crea exact contrastul pe care mi-l doresc. Bucuria veșnică, speranța și pacea. Fără lacrimile pocăinței, nu vei
Haideți să ne ridicăm. Să stăm în fața celuia care a știut să rânduie toate lucrurile. În fața celuia tot puternic, care n-a fost doar un sentiment și a pus în noi doar un sentiment de bucurie sau de tristețe, de lacrimi sau de veselie, de cântare sau de bocet. Pentru că viața de credință nu e doar un sentiment, ci e o certitudine, e o încredințare, e ceva puternic pe care nimeni, nici negura vremii, nu poate clinti. Și piatră pe piatră vor rămâne și peste ani care au lovit și probleme, pentru că ai avut încredințarea și credința în Iisus Hristos. Haideți să mulțumim pentru tot ceea ce găsim în acest Mântuitor drag. Ne smerim și ne rugăm toți în duhurile noastre. Dar cu voce tare, familia Buda ne va conduce în rugăciune. Mulțumim Tatăl nostru Ceresc că ne-a vorbit și în această ocazie, Doamne, aceste sărbători. Și am dorit, Doamne, să luăm aminte. Am dorit ca cuvântul Tău să cerceteze fiecare inimă care a ascultat cuvântul în această seară. Și am dorit, Doamne, ca să rodim rod bogat pentru slava și gloria Ta. Mulțumim pentru fratele Cornel, mulțumim că te-ai folosit de el. Te rugăm să-i dai sănătate, te rugăm să-i dai putere în continuare. Și ajută-l, Doamne, să lucre în viața Ta. Câte zile mai îndrăzit pe acest pământ? Amin. Acest început de nouă săptămână, dorim ca Tu să fii cu noi, dorim ca mâna Ta cea bună să fie peste noi, peste casa noastră, peste copiii noștri. Și, Doamne, în aceste săptămâni de sărbătoare, dorim ca Tu să ne cercetezi inimile fiecare dintre noi, familiilor noastre, cei nemântuiți din casele noastre. Adu Tu mântuire, Doamne, la cei nemântuiți, Doamne, și îndură-Te de fiecare suflet, nimeni să nu se piardă, și cu toți, așa cum stăm aici în casa Ta, să fim în împărăția Ta. Amin. Amin. Slavă Ție, Doamne! Te rugăm, Doamne! Da, Doamne! Amin! Amin. Iar aceluia care poate să ne izbăvească de orice cădere și să ne facă să ne înfățișăm fără prihană și plin de bucurie în fața scaunului de judecată a Domnului Dumnezeului nostru, prin Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, a Lui să fie toată slava, amin, cinstea și mărirea, și acum și odată în veșnicie. Amin. Amin. Într-adevăr, dorim ca Dumnezeu să ne păstreze pe toți, indiferent cine suntem și de unde suntem, să ne păstreze în harul Său bogat. Vă mulțumim tuturor că ați ales să fiți părtași cu noi la închinarea din această zi, din această după-amiază. Dorim ca Dumnezeu nu numai sărbători binecuvântate să vă dăruiască. Ar fi simplu, dar prea simplist. Ci vă dorim tuturor să aveți vieți binecuvântate. Și când e sărbătoare, și când nu e sărbătoare. Pentru că binecuvântarea Domnului ne poate urmări în fiecare zi. Intrăm în săptămâna mare, dacă Domnul va îngădui, privim înspre jertfa, patimile și greutățile prin care a trecut Domnul Iisus Hristos. De aceea, nu privim cu superficialitate, ci încercăm să învățăm lecțiile din acele momente de atunci. Ca și închinare, dorim să anunțăm cei care doresc să continue să se închine împreună cu noi. Avem pregătite câteva serii în care vrem să stăm împreună. Începem de joi seara,
Joi seara de la orele 19, de la ora 7, ne strângem în locul acesta și ne apropiem și de masa Domnului. De asemenea, continuăm programul vinerea seara de la ora 7. Aceeași oră ca și joi, doar un singur program, vineri seara de la ora 7. Duminică este ziua triumfului, ziua de Paști, ziua de înviere, în care și de dimineață și de după masă, de la 10, de la 5 după masă, ne strângem în casa Domnului, continuând sărbătoarea aceea și de asemenea luni, doar de dimineață. Luni, de la ora 10, stăm în închinare. Dumnezeu să pregătească inimile noastre și să primim ceea ce El consideră că avem nevoie. El să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Amin.